Ui. Nu să bag pula, dar nu i-am auzit. Da, au sărit poliția cu mini. Quattro, unde pula mea te-ai dus? Quattro! Unde ai stat să băgat în casino? Fătă-ți în gură că aici mă fugăresc pe mine pe aici. Așa cu bătă, dacă mă pălit aici, a murit. O venit după tine? Amândoi oare? Fie nu... vine altul cu mașina după mine, a murit să-mi bag pula. M-a băgat, bă. M-a băgat. Cu vine drașii cu după, deși e mare de poliție tăți, eu eram așa deja, mușcă-l capul în gură. Zici că poți lua pe aia? Merge, nu cred! Dă-i! Harde! Să spară a ta? Nu, hai, perfect. Du-te acasă, ia să infernul sus. Ești mort că e elicopterul cea mic. Păi eu știu că faci, da. Își bubuie rapid aici, stai de mule. Ce eu plec. Nu mai merge și pe o parte, dracu. Care tățe? Eu aveam o mașină întreagă după mine. Ai venit pula. Ai scăpat, nu? Care e ăla? Boghi, nu? Târziu. Ia zi pe colegul l-a luat, dar pe mine m-a luat de ouă. Grăbește că imediat apar aici, sari. Ai fugit. Ce faci? Intri înăuntru? Tot dat dracu aș pe... Doamne. Dacă ai luat stâlpul ca ultimul prost. Da. Scapă. Sigur. Imediat scapă cu mătru. Bă, băiatule. Nu poți să ridici gardul. Ai respawn la mașină? Da. Băga. Are... Man. Ai trecut până cu mașina aia în până, nu ține după aceea. Mai bagă dracu ăla de HP. Poți să ieși pe acoperiș? Ai, ui! Doamne, ce retardat e, dracu! Doamne! Nu se poate cu așa ceva! Iar eu dat dintre nu se poate să fie așa de proste.